fată din matrice. De-aia eu crescut așa. Hai aici, vei. Nu-i treabă. Da, dar nu mă lasă să-l ating el, nici nu m-am uitat bine la el. Nu mă lasă să pui mâna. Hai încoace. Nu m-am mișcat. Doare, nu, dar probabil nu-i place, e greață, e un pic așa neplăcut. E neplăcut că trebuie să facă ceva cu ea, că ea merg la plajă, merg la sultină, nu? Trebuie făcut ceva. Trebuie să vină într-o zi, vezi că Trebuie să-l vadă că de acum vine din concediu. Lasă-o, lasă-o pe aia. Aici. Poate să-l trimită la doamna Lupu, că poate eu și pur și simplu o fac. Nu să ține numai că de face pe un să eu iau cu... Hai încoace, vei. Numai că el nu rabde. Achi. Maci, un pic să ține și aici. Deci aici e în aer. Sau poate că îl trimite la pedicuristă și asta e posibil. E în aer, înțelegi? Ce se fac anestezie dacă Să-l vadă, să-l vadă. Că pe sub are un vie bună din asta crescut, ai văzut un pic, cam jumate cât e asta, de asta Bravo. zic că trebuie făcut ceva.